De când mă uit așa des la Formula 1, am început să primesc cadouri. Lego. Uite, am primit monopostul McLaren Formula 1 Team 2022, adică este mașina nouă și înainte să mă apuc să o asamblez, l-am chemat pe Crăciun, care nu este doar specialist în ceasuri, este și specialist în Formula 1, prin urmare specialist și în McLaren, nu-i așa? Nu neapărat în Formula 1, sunt specialist în Lego, pentru că am 2 copii și calc pe piese, pierd piese și știu foarte multe despre Lego-uri. Am înțeles. Bine. Nu atât de multe ca despre Formula 1. Bine, începem. Eu fac un unboxing acum. Nu am cutter la mine, dar uite, fac așa ceva frumos. Eu sunt și foarte pregătit pentru astăzi, după cum vezi. Am echipamentul complet, tricou, șapcă frumos. Pe asta am luat-o doar așa pentru intro. O dau jos acum ca să îmi bată lumina frumos pe față, da? Pe asta am pus-o aici. Că ai Lando Norris, știu că ești fan Lando Norris. Păi nu e cel mai amuzant pilot din Formula 1? Da, nu, ăla e Ricardo. Ricardo e... Explică-mi puțin. E Ricardo sau e Ricciardo? La mama lui probabil că e Ricciardo și el știe asta, doar că în Australia e Ricardo și atunci toată viața lui în curse de când e mic și în jurul lui s-a prezentat Ricardo și a rămas Ricardo până acum. În mod normal ar trebui pronunțat Ricciardo, dar toată lumea îl pronunță cum se prezintă el, Ricardo. Dar într-un interviu el a spus că de fapt e Ricciardo. A, da, a zis? Da, dar e Ricardo. Mă, gata mă, e Ricciardo, gata. Asta trebuia să-mi spui, că a zis într-un interviu. E Ricardo totuși, că el așa se prezintă. Am înțeles. Bun, acum oprim vorbele puțin, pentru că o să sfâșim cu plasticele de la monopost. Ești pregătit? Clar. Deci, acest Lego Technic are 1432 de piese. Adică terminăm mâine. Crăciun a căutat estimativ pe internet cât le ia oamenilor care sunt profesioniști în Lego Technic să asambleze aceste monoposturi jucării. Care era media? Nu știu, niște ore bune oricum, de la 4 încolo, nu? De la 4 încolo. Noi sigur nu avem baterii în toate astea 4 camere să ne țină 4 ore, dar o să încercăm. Prin urmare, e și vorba de Lego Technic, astea de obicei sunt mai complicate, nu de copii. Eu eram specialist în castele și Frozen și pompieri și Lego City și chestii din astea. Astea sunt full rain, nu? Da. Sunt full rain astea. Da. Nici măcar intermediate nu sunt. Despre cauciucuri, știi că se fac toate la Slatina, da? Am auzit. Ai și fost acolo, cred că mi-ai zis, nu? Am fost în fabrică la Slatina, este ceva minunat, e farmacie, dar totuși sunt ai noștri. Deci toate cauciucurile din Formula 1, pe care le vedeți pe mașini, la pit lane, când schimbă ăia toate sunt făcute la Slatina și ajung peste tot în lume, la echipe, direct din România. Nu se mediatizează destul, adică mi se pare o chestie foarte interesantă. Totuși se fac toate cauciucurile Pirelli de Formula 1, se fac în România. În România, exact, da. Primul lucru de care avem nevoie când ne apucăm de un Lego este, nu cauciucul, este manualul. Pe ăsta îl dezasamblăm primul. Îi rupem fâșul, practic. Așa. Și după aia începem cu numărul 1. Mie mi-e frică foarte tare de gaura asta de aici. Fii atent, am o soluție. Eu am experiență în câteva piese pierdute, e coșmar la sfârșit. Nu știu dacă tu ai citit foarte multe cărți SF. În Martian, în The Martian, Andy Weir ne explică despre duct tape, cum este remediul universal. Exact. Deci eu fac acum așa, l-am rupt frumos. Apare în multe romane, filme. La un moment dat e prezentat ca monedă de schimb. Singura chestie de care au fost impresionați, a fost impresionată o rasă foarte avansată de extraterestri. De duct tape. În rest nu impresiona nimic, aveau tot, dar nu aveau duct tape. Deci fii atent, am luat duct tape-ul și acoperim aici frumos masa ca să nu ne pice piesele pe unde nu trebuie. Ia. Vezi. Ne mai trebuie puțin. Așa, în Martian supraviețuiește protagonistul și pentru că avea niște duct tape acolo și a reușit să sigileze corturile când rămăsese fără atmosferă, trecuse pentru o furtună de nisip. Cartea este extraordinară. Filmul mi-a plăcut. Ne-a plăcut, da, exact.
Gata, ne apucăm de treabă? Hai să vedem din manual. Bine, ai dat cu primul? Ai dat cu numărul 1, da? el. Numărul 1, da? Bine, hai. Cred că ne trebuiau 2 manuale. Cât cauți tu manualul online, eu mă apuc de ăsta. Și tu poți să începi să-mi povestești dacă tu ai venit complet nepregătit la întâlnirea asta în care eu am tricou. Mă, eu am vrut să fiu pregătit. Așa. Știam că tu ești cu Lando și mi-am comandat un tricou cu Ricardo. Așa. Nu te referi la asta? Ba da. Și Dar n-a venit la timp și Ok. totuși ca să nu vin cu mâna goală, Da. am venit cu 3 McLaren-uri mai mititele. Așa. Mamă, Senna, campion 1990. vai de mine. Păi, Senna campion 1990 este la fix, că totuși am trecut acum de 1 mai, nu? Da, Așa. toată lumea îl regretă, un personaj extraordinar. Hakkinen, campion 1999. Și Hamilton, campion 2008. 3 McLaren din colecția mea de 30 ceva de mașinuțe, care acoperă toți anii în care am fost interesat de Formula 1. Bun, deci avem așa. Senna 90, Hakkinen, asta de când e? Edition? 99. 99, ok. Și Hamilton 2008. N-are sens să te întreb care ți-e favorită. Dintre astea, asta, fără discuție. Asta zic, da. Da, asta oricum e o mașină celebră dintr-o perioadă celebră pentru McLaren. Inclusiv componența echipei atunci a fost cu adevărat extraordinară, pentru că câțiva ani au fost colegi Senna cu Prost. S-a terminat cu scântei, bineînțeles. S-a terminat cu scandal, și da. Prost a plecat la Ferrari. Da. Dar și aceștia doi au fost colegi Ok. la un moment dat. S-au suprapus cred că din 93. Bun, dar, ok, pe Senna îl iubește toată lumea. Nu neapărat, nu. Sunt foarte mulți fani și ai lui Prost. Și Eu înțeleg că sunt fan lui Prost, dar nu îndrăznește nimeni să zică nimic de Senna. Ba da, nu, să nu intri, n-are rost să intri în discuția asta, că nu te știi niciodată cu Nu ce vrei să te nimerești. bag în discuția asta, nu? Nu, ba, eu sunt fan, cum să zic, nu... Ok, deci atunci când a intrat Senna în Prost, tu tot cu Senna ești. Aici Așa funcționează lucrurile oricum. Da. Întotdeauna ai un favorit. Dacă te uiți un pic după, atunci era clar că eram cu Senna. Fără nicio discuție putea să facă și flic-flac. Ok. Am înțeles, deci nu conta. Nu conta, nu. Păi așa se întâmplă dacă ții cu adevărat, dacă ești fan ții, cu adevărat. dacă ești fan, sau da, ții. am înțeles. Da. Dar la ani de zile, dacă te uiți în urmă, Prost avea greutatea lui. Pe măsură ce îl asculți, Da, înțelegi. înțelegi și că aici era prea multă fierbere și de aici venea o foarte mare parte, nu doar din orgoliul lui Prost, sau amândoi erau foarte înțeleg. orgolioși. Și oricum nu cred că ajunge cineva în Formula 1 fiind pisoiaș. Ok. Eu nu cred. Adică N-ai șanse. să revenim la ale noastre prezente. Ricardo e cel mai haios, cel mai glumeț din Formula 1, e cel mai efervescent personaj din Formula 1, Așa. dar este foarte aprig la volan. Unde l-ai văzut tu, mă, aprig la volan? Nu, este foarte aprig la volan. Deci e unul din piloții pe care dacă iai în spate, știi sigur că se urcă pe tine. Serios? Da, e și foarte bun la manevrele de depășire. Mă rog, în ultimii câțiva ani n-a avut cu ce. Și nici acum, la McLaren, în momentul ăsta, nu e foarte, foarte stăpân pe situație. E clar că Lando stăpânește mai bine mașina. Am vrut să te întreb asta. De ce crezi că stăpânește mai bine Lando mașina? E doar din cauza că e mai tinerel sau e din cauza că pur și simplu poate să potrivește mai bine pe stilul lui de condus? Cred că asta. Nu, Ricardo doua, nu e suficient de în vârstă cât să zici că a început să-și piardă din strălucire. Da? Da, deși trecerea prin multe mașini neperformante și echipe... Te hârșiește un pic. Da, și echipe nu tocmai puse 100% la punct, încet s-ar putea să te afecteze. Oricum a fost pentru el ceva extraordinar că a reușit să câștige cursa cu McLaren în Italia. În Italia. Chiar în Italia, adică a fost ceva special că a reușit în Italia, că a fost un plus pentru mentalul lui. Înțeleg. Din nefericire, anul ăsta n-a început chiar bine pentru el, a avut și accidente, a avut și niște situații A început care n-au săracul, depins e de praf. el, da. Da. Nu, îl iubesc, adică nu poți. Dar n-ai cum să nu-l iubești. N-ai cum să nu-l iubești, toată nu? lumea îl iubește. Adică, Da, și da. când a câștigat, absolut toată lumea a fost fericită pentru el. L-au sunat piloții, concurenți, cum să zic,
E genul de om cu care toată lumea relaționează foarte bine. Da, păi nu ai cum să te superi pe el când are fața aia. Și glumele alea face și tot timpul e glumesc, nu. tot timpul are... Da, e altceva. Da, de la Red Bull a plecat că nu mai putea, nu? Să fie doi. De la Red Bull a plecat pentru că Red Bull începea să încline, evident, balanța către Verstappen. Da. Și el a fost nemulțumit de asta și a căutat o soluție. Nu mai era fericit. Nu mai era fericit, și da, corect. probabil că e genul care nu vrea să accepte Locul 2. o poziție mai în spate puțin. Poate nu neapărat de loc 2, dar ușor mai în spate. Ușor mai în spate, vizibil mai în spate. Despre ce vorbim? Că era clar. Oricum, am înțeles de ce a plecat. După aia, Renault. cred că am înțeles, după aia am înțeles și de ce a plecat de la Renault. Deși s-a supărat, cum îl chema pe tipul ăla, Abu... Care nu mai e acum. Nu mai e, da. Scapă acum. Îmi scapă, da. S-a supărat pe el că a zis că, domnule, aveam un cincinal cu el și mă gândeam că o să fie frumos și ne-am supărat când a plecat, dar mă rog. Dar pe de altă parte, când ai șansa să treci la McLaren, totuși parcă pleci de la Renault, nu? Da, McLaren e a doua echipă ca număr de campionate câștigate În istoria Formulei 1. în istoria Formulei 1, da. Adică după Deci Ferrari, totuși... nu e o echipă la fel de mare ca echipele de uzină, să zicem, Mercedes, Ferrari. Da. Dar totuși realizări foarte multe și o aură extraordinară pe care n-ai cum să nu te lași atras de așa ceva. Și cred că a fost destul de ușor pentru Ricciardo să ia decizia asta, mai ales că Renault nu mergea așa de bine. Da. Adică nu avea motive să rămână foarte mari. Atunci a fost ușor. Plus că aici la McLaren Zac Brown pusese ochii mai de mult pe el. Adică Ricciardo era un fel de... l-ar fi dorit cumva. E foarte apreciat și toată lumea știe că e un pilot foarte bun și că poate să facă diferența. Acum contează foarte mult și cum te așezi cu mașina. Asta voiam să te întreb. Sunt piloți foarte mari care se adaptează la orice mașină sau muncesc foarte mult și reușesc să ajungă la mașina respectivă sau să o modifice înspre ei și piloți care uneori nu reușesc. Sunt toți care ajung aici, cu mici excepții, care vin cu foarte mulți bani, poate nu sunt la nivelul ăsta, dar absolut toți piloții din Formula 1 sunt buni. Dar poți să-mi zici tu mie de ce nu-mi place de Zac Brown? N-ai niciun motiv să nu-ți placă de Zac Brown. N-am, nu? Nu, n-ai niciun motiv. E un om pasionat de curse, pasionat de mașini, are 50-60 de mașini în colecție. Serios? Da, 2/3 mașini de curse, 1/3 mașini de stradă. A fost racer. A fost racer? Da, a concurat, a făcut karting, a făcut... Și s-a îngrășat după aia. Da. Nu mai știu exact acum în ce categorie a trecut prin Europa, prin Anglia, dar a concurat cu Pablo Montoya, Serios? cu Fittipaldi, cu Jos Verstappen, S-a bătut cu tasul lui Verstappen? cu Magnussen seniorul. Deci a avut, a avut colegi buni. El, ca să se susțină, să poată să rămână în curse, a trebuit să vândă echipă, să caute sponsori. Așa. Și la un moment dat, deși nu era rău, da, au început să ajungă până și la urechile lui vorbe că e mai bun în marketing decât în curse. Am înțeles. A mai insistat câțiva ani și după aia și-a dat și el seama. A făcut burnout când a încercat să facă pe toate. Da, a încercat să le facă pe toate, n-a avut totuși rezultate așa de bune ca pilot și până la urmă a renunțat și a făcut vânzări. Te întrerup aici un pic. Pentru că pilotul meu favorit din Formula 1, ever, all time, este Jack Brabham. De ce? Pentru că omul este singurul caz din istoria Formulei 1 de om care a plecat de la o echipă la care era pilot și a zis, bă, îmi fac eu mașina mea. Și s-a dus, a făcut design-ul, a proiectat, a construit mașina cu care s-a dat anul următor în campionat și a și pilotat-o. Și a ieșit campion mondial la piloți și la echipe. Deci, practic, este singurul caz de om în Formula 1 care a proiectat, a construit și a câștigat campionatul cu mașina pe care a construit-o singur. Bine, era și altă perioadă. Era o perioadă în care entuziasmul conta mai mult în balanță. Adevărat. Toate lucrurile contau, dar, cum să zic, entuziasmul și profesionalismul omului
oamenilor din echipă și celor pe care îi aduci în jurul tău contau mai mult decât politica și banii când începe. Și ce înseamnă acum Formula 1? Da, acum, dacă ar fi să mă pui pe mine să pun listă, aș face așa, în ordinea importanței. Echipa și mașina, practic, mi se pare că asta este pe locul 1 în ordinea importanței. Pe locul 2 aș pune capacitatea pilotului de a face față presiunii, adică mentalul. Să fii în stare să nu te învârți când nu e cazul să te învârți, să fii în stare să nu faci greșeli, să fii în stare să nu te sui pe ăla cu care concurezi, să reziști la presiune, echipă, la politică. Cu exact. tău, și abia pe locul 3 aș pune eu talentul, pentru că mi se pare că toți ăia 20 care sunt acolo, mă rog, mai puțin Mazepin, anul trecut, sunt la fel de talentați, știi? Da, nu, talentul este adică foarte aproape, ei sunt foarte aproape. Dacă îi pui în aceeași mașină, în aceeași zi, în aceleași condiții, probabil că sunt în jumătate de secundă, unul de altul, nu? Eu așa cred. Cam așa trebuie să fie, că altfel n-ai cum să ajungi acolo, diferențele sunt foarte mici între ei oricum. Deci, exact ce ai zis, contează și mașina, contează și cum te adaptezi la mașină, contează și cum stai cu psihicul în ziua respectivă sau în general, în anul respectiv, în perioada contează, diferențele sunt atât de mici, inclusiv între mașini diferențele sunt extraordinar de mici, de fapt. Păi, nu. Nu, doar că traduse în cursă așa. Par mari. Ok, înțeleg. Dar nu sunt așa de mari, de fapt. Păi da, așa, la nivel absolut, să zicem că o secundă între mașini, o secundă pe tur între mașini, 9 ni se pară infim. Că nici n-a pus dar pentru ei e uriaș, mai ales în regim de cursă. Da, dar pentru ei e uriaș din cauza că orice reglaj, un reglaj de câțiva milimetri undeva în mașină, poate să facă o diferență foarte mare în modul în care pilotul simte mașina, în modul în care reușește să o folosească. Da, înțeleg. Newey, care a făcut Red Bull mașinile și au câștigat campionate și au dominat incredibil, a plecat de la McLaren. Da, e ca la piloți, de fapt, că și ăștia se cunosc toți între ei și se dădeau la karturi foarte mulți. Adică generația asta de piloți noi sunt friends unii cu alții, nu? Că întotdeauna s-au întâlnit în etapele anterioare. Fie prin karting, fie prin formulele inferioare, inclusiv Formula 3, Formula 2. Bun, mai sunt 9 minutes left la burgeri oricum. Bă, fii atent, că am aici o piesă pe care nu o găsesc, nu înțeleg unde sunt, ce fac. Jur, sunt un pic blocat la prima imagine. Am găsit rotița, am găsit asta. Tu câte jucării Lego ai acasă? Foarte multe. Da, ți-am zis, castelașe, mașini de pompieri, Lego City, polițiști și tot felul de animăluțe. Hai să te întreb de Hamilton totuși. Hai să luăm pe rând. Nu, hai să-ți spun invers. Zi-mi invers. Mi se pare că cei mai piloții cu startul anul ăsta cel mai reușit sunt Lando și Russell. Și nu mă refer la rezultate. Normal că la rezultate și ar fi Leclerc și Verstappen fără ghinioanele pe care le-a avut. Da. Mă refer la performanțele cu mașina pe care au avut-o la dispoziție. Mi se pare că Russell s-a descurcat excelent, mi se pare că Lando s-a descurcat excelent. Implicit, Hamilton nu prea s-a descurcat excelent. Cine? Rosberg i-a tras-o? Rosberg a atras atenția, mă rog, ceea ce era evident pentru toată lumea, că cu aceeași mașină Russell s-a descurcat mai bine și s-a descurcat mai bine în aproape toate cursele. Russell n-a coborât niciodată mai jos de locul 5. Da, așa e. A fost o statistică pe care a pus-o Formula 1 și și a zis că în toate cursele de anul ăsta Russell cu mașina lui cu probleme a fost tot timpul în top 5. Și totuși Russell este novice. Are niște ani la Williams, dar pe o mașină așa performantă. Da, explicăm și de Russell de ce nu-mi place. Pentru că probabil tu ai tendința să te duci către ăștia care sunt un pic mai glumeți, mai haioși, așa. Russell e mai serios și are și mima aia de lasă-mă că un pic britanic, așa, e și mai înalt, are... Și Kimi era serios, și îmi plăcea de el. Nu, eu cred că n-ai niciun motiv să nu-ți placă de Russell. Nu știu, habar n-am, mie îmi place de el. Mi se pare fake așa un pic, e tot timpul, înțelegi? Se zicea la mine la Pleșcoi că nu-i ajungi cu prăjina la nas. Așa? Da. Păi e foarte înalt, poate de aia.
Are 20 de centimetri peste Hamilton. Am văzut turul ăla din calificări al lui Russell de anul trecut, pe ploaie. E unul super memorabil. Deci a mers, de a făcut un timp, de a rămas toată lumea cu gura căscată. Probabil avea planuri tot o să-l ia de atunci, dar după turul ăla, eu cred că atunci i s-a pecetuit soarta de a veni pilot la Formula 1, la Mercedes-Benz. Păi, el, în momentul când a avut Hamilton COVID, Russell a fost solicitat împrumutat de la Williams pentru o cursă. Așa. Și pentru prima oară într-o cursă, în mașina Mercedes, a fost cât pe ce să câștige cursa și n-a câștigat-o nu din cauza lui. A fost eroarea cu anvelopele la boxe, mă rog, au fost și bârfele că a fost făcută special, probabil că n-a fost făcută special. Ah, ok. Ca să nu fie one time venit, one time câștigat, totul... Da, înțeleg. Cum e o posibilitate? De aici era bârfa. Nu cred că a fost așa. Cred că a fost o poate eroare foarte rară, ceva incredibil, adică să încurce anvelopele echipa aia de roboței care fac asta toată ziua. De asta au apărut teoriile conspirației, pentru că era foarte puțin probabil. Dar au mai fost erori în Formula 1. Și de la piloți, și de la mecanici. S-a mai întâmplat, adică se poate întâmpla. Hai eu zic să nu exagerăm. Dar Russell ar fi câștigat cursa. Și cu penalizările și tot a revenit și tot ar fi câștigat cursa. Și după aia iar i s-a întâmplat și uite așa. Deci ca pilot, jos pălăria. E și campion în formulele inferioare. Nu trebuie să-ți placă de toată lumea oricum. Nu trebuie. Toată lumea are, și eu am favoriți și chiar dacă mă uit la Formula 1 așa din larg și îmi place Formula 1 orice ar fi, întotdeauna am o echipă favorită, ultra favorită și altele la care mă uit cu simpatie, am piloți pe care îi îndrăgesc și piloți la care mă uit cu simpatie și piloți care îmi sunt, mă rog, oarecum indiferent. Am înțeles. Bine, la cine te mai uiți cu simpatie? La Mick Schumacher mă uit cu simpatie și aș vrea să-l văd evoluând și să-l văd crescând și să-i meargă un pic mai bine. Și el la început anul ăsta de ce? Pentru că ți-a plăcut de Schumacher sau de ce? Pentru că mi-a plăcut de Michael Schumacher, l-am urmărit foarte mult, mi-a plăcut foarte mult. Și îmi place și de Mick Schumacher pentru că a reușit să ajungă în Formula 1 pe merit. Dincolo de nume, cronometrul nu știe cum te cheamă. Da, înțeleg ce zici. Ai terminat cursa, s-a oprit ceasul, ai ieșit campion. Uite, de exemplu, într-un interviu recent, Magnussen a zis că se înțelege extraordinar cu Schumacher, că l-a primit foarte bine, direct cu o glumă pe care nu mulți o știau, etc. Și tocmai a adus vorba de faptul că Mick Schumacher a avut mult mai multe rezultate înainte de Formula 1 decât a avut el, Magnussen când a intrat în Formula 1. Aha. Deci omul a fost fair play. Încă un motiv să-mi placă de Magnussen. Da, exact. Dar mă bucur așa de mult pentru el că a făcut o revenirea asta fantastică, jur. Fantastică, absolut fantastică. Dar știi că a avut, am citit un articol după, nu mai știu care cursă, că a avut o durere foarte mare de gât, că nu putea să-și țină capul drept în cursă la o calificare anul ăsta. Păi pentru că sunt foarte multe G-uri. Da. Și toți au probleme. El a stat un an pe bară. El cu 2 săptămâni înainte să înceapă campionatul nu știa că... N-a stat pe bară, a fost în curse în America, dar nu e același lucru. Nu e același lucru, da, corect. Problema este că absolut toți piloții au probleme cu gâtul, chiar și cei cu vechime, în prima sesiune și în a doua sesiune de teste. Pentru că indiferent cât de pregătit ești, tot ai o problemă să revii la nivelul la care să nu mai ai o problemă cu gâtul. Toți au. De multe ori îi auzi că la teste, indiferent câți ani ai, că ești Alonso și ai 15 ani în Formula 1, tot ești cu capul pe spate pe tetier. Eu zic să-i zicem acestei chestii pe care o facem, o discuție vagă despre Formula 1 cu niște piese Lego pe masă. Nu, sunt de acord. Eu cred că așa trebuie să o definim. Deci nu pot să mă concentrez la ce vreau să spun, știind că am și rec pe cameră. Pentru că e foarte complicat să faci un Lego tehnic fără să-l greșești. Adică nu vă apucați să faceți cu prietenii din astea, decât dacă sunteți concentrați acolo și v-ați văzut cu ei atât de des în ultima vreme încât nu mai aveți ce să discutați. Pentru că altfel o să greșiți piesele pe aici și după aia va trebui să reluați toată șmecheria. Deci, atenție, nu știu dacă știi, dar eu am mers cu un bipost de Formula 1. Am fost la atâta distanță să merg cu o mașină de Formula 1, Renault. Am fost la teste, la un eveniment, in my very early days,
în care planul era să conducem o mașină de Formula 1 care era la vremea aia cu vreo 3-4 ani mai veche decât ce se întâmpla în momentul ăla în Formula 1, pe circuit pe Ascari. Ba nu, atenție, pe Paul Ricard. Ne-am dus, ne-am făcut în prima zi training teoretic. Bă, uite, așa se întâmplă la Formula 1, asta de la combinezon până la cum să iau virajele, ne-au ținut aia o zi în training, înțelegi? După care a doua zi trebuia să avem o sesiune de dimineață cu niște monoposturi, Formula Renault, care aveau motorul de pe Clio RS, 200 de cai, și monopostul avea 400 de kg. Deci aveai 400 de kg, 200 de cai motorul. Și te învățau ăia să mergi, am făcut asta și după aia când trebuia să ne pună în mașină de Formula 1, a început să plouă. Bipost sau monopost? Nu, în monopost trebuia să ne suie, exact. Și a început să plouă și au zis, frate, nu mai putem, că dacă plouă, la revedere. Și au zis, ok, atunci scoatem un bipost și vă punem în bipost. Și ne-a pus în bipost, în care îl iei în brațe cu picioarele pe ăla din față, practic, și ești despărțit de casca lui de un mic perete despărțitor. Na, știi cum e? E cască, ești ca și când ești pe motocicletă și îl iei pe ăla în brațe. Ăla chiar și pe ploaie, îți dai seama că a mers cât putea el de tare, dar chiar și pe ploaie, geurile pe care le luam erau mult prea mari pentru mine să pot să-mi țin capul. Adică la frânare îmi sprijineam casca în despărțitura aia și la accelerație, desigur că dădeam cu casca în spate. Nu aveam protecție de gât, din aia de care au acum piloții, sprijineam casca pe monococă, practic, pe caroseria mașinii. Da, unde ajungea, exact. Nu, că nu puteai să ții capul drept. Da, da. Tot așa ca anecdotă, tot la un eveniment din ăsta legat de Renault Sport, așa. Tot a venit vorba, da. Cineva din grupul de jurnaliști a zis, nu, și cu asta nu ne dăm, acolo fiind un monopost Renault, din alea din epoca în care, cu motor Renault cel puțin, din epoca în care nu aveau niciun fel de ajutor electronic de porniri și alte lucruri. Și răspunsul a fost, puteți să încercați cu toții și cine reușește să plece din 3 încercări, ia lui. Deci, mă rog, era o glumă, n-a încercat nimeni, evident că ar fi ajuns într-un perete foarte repede, dar nu e o chestie ușoară cu care poți să te urci de la o mașină de stradă și să, mă rog. Eu recunosc că n-am mai făcut niciodată un Lego tehnic. Am făcut numai de asta de Bă, eu am făcut Discovery. Deci eu am făcut cu nepoții un Shuttle Discovery. Fac și o piesă. Și mi-a luat multe zile, să știi. Dar mi-a luat multe zile și pentru că nu m-am grăbit. Adică am fost într-un mood din ăsta în care după aglomerația zilei și după burnout și după din astea, era singurul lucru care mă calma. Da, te relaxai. Că ai momente în care nici nu reușești să asculti audiobook, nici să te uiți la filme, nici să nu știu ce, știi? Da, ai făcut știu ceva. Când te apuci și bricolezi la Lego, mintea se concentrează pe ce ai de făcut aici și se eliberează cumva de problemele zilei. Asta este cel mai bun lucru pe care pot să-l spun eu despre Lego, că îți eliberează RAM-ul din creier. Da? Bun. Vreau să te mai întreb așa. Netflix, suntem așa sau așa? Suntem așa. Leclerc sau Sainz? De care ne place mai mult? Mie Leclerc, deși și Sainz îmi place foarte mult. Îmi plăcea când a fost la McLaren, s-a înțeles bine cu Lando, au avut rezultate, McLaren a mers foarte bine. Zac Brown a fost foarte mulțumit și de el. A rezultat cumva că în același timp Sainz avea niște discuții cu Ferrari și McLaren cu Ricciardo, pentru că mirosea. Dar nu era nimic cert, dar fiecare știa că există posibilitatea asta. Să se întâmple. Sunt mulți oameni care visează, mulți piloți care visează să ajungă la McLaren, sunt mulți piloți care visează să ajungă la Ferrari. Probabil că sunt unii care visează să ajungă la McLaren și toți care visează să ajungă la Ferrari. Da, da. Pot să înțeleg de ce s-a rebranduit Renault în Alpine. Pot să înțeleg, vor să se comunice pe partea asta de sport, motorsport ca Alpine și să ajute brandul Alpine să se ducă undeva mai sus decât e acum, să facă awareness, așa mai departe, pot să înțeleg. Nu pot să înțeleg de ce am avut
în loc de Renault și în loc de Alpine, o mașină colorată ca Force India de acum nu știu câți ani, în primele 2 curse din sezonul ăsta. Pe a fost doar un contract de sponsorizare. Știu, nu pot să înțeleg acest contract de sponsorizare și de ce a acceptat Alpine să-și facă mașina roz, cum a fost la Force India în primele curse. Da. Adică pot să înțeleg și argumentul cu banii, dar nu pot să-l înțeleg venind de la o companie care nu, înțelegi? Adică dacă eram Haas și venea ăla și îmi punea pe masă, uite, Aia s-a și întâmplat. 20 de milioane, fă mașina ce culoare vreau eu. Steagul Rusiei, dar care putea să fie și al Americii și al Franței, Înțeleg, mă rog. nu contează, da, deci puteam să înțeleg argumentul ăsta. Bă, dar nu pot să-l înțeleg de la o companie care, bă, nu e ultimul sărac din padocul de Formula 1, înțelegi? Adică am și eu totuși un blazon, am un albastru frumos, bă, te pun pe mașină, scrie cel mai mare BWT, bă, dar nu îți fac mașina roz, că arată ca cu 3 ani. Ok, și dacă am ajuns aici, sunt mare fan Alonso, să știi. Nu eram pe vremuri, dar sunt acum. E tare, oricum. Bă, deci mi se pare că este la o maturitate superbă. Jur. Și cred că nu mai e nici așa dificil cum se spune. Nu mai e nici dificil cum era, este și foarte bun, este și foarte talentat și îl apreciez enorm că la vârsta asta mai are energie să consume atât de mult în curse. Da. Știi? Și îl vezi și după cursă că s-a implicat, îl știi, îl vezi. Păi așa, Zac Brown, de exemplu, spunea despre Alonso că el, în relațiile cu piloții și cu Zac Brown, având și o echipă de cursă separată de McLaren. La McLaren este angajat. Serios? Dar el are o echipă de curse împreună cu probabil alt asociat sau alți asociat în America. Okay. Dar în relația lui cu piloții, în Formula 1 și în alte sporturi, el a zis că, inclusiv când era pilot, n-a văzut pe nimeni care să fie atât de implicat, indiferent dacă e pe locul 15 în cursă, cum e Alonso. Piloții mari au o influență mare. Adică, nu știu... Da, când vii cu campionate câștigate, da, poți să zici, bă, uite, așa. Nu numai cu asta, că un exemplu clasic e Schumacher venind la Ferrari, așteptând la ora 8 dimineață echipa la circuit, la fabrică și arătându-le ceasul italienilor care veneau și ei care cum puteau. În momentul când vii așa și după aia toată lumea se formează pe tine da. Și construiești și construiești și construiești și după aia vine, mai târziu vine Barrichello sau Massa sau cineva în echipă. Nu contează, e doar un exemplu general. Da. Nu ai cum să deformezi ce s-a format. Da, înțeleg ce zici. Așa rămâne și numele cu greutate vor avea greutate, adică Hamilton va avea încă o greutate mult mai mare la Mercedes atâta timp cât va decide să mai fie în Formula 1. Acolo. Rosberg zicea că perioada în care a fost partener cu Schumacher, aproape că n-avea rost să deschidă gura. Nu l-a ascultat nimeni. Uite, vezi, am greșit ceva aici. Vorbim cu tine. Bă, mă ții de vorbă și am greșit. Da. E foarte obositor să faci Lego tehnic vorbind cu cineva. Și mai ales despre chestii așa de simpatice. Dar simpatice, așa, la care ții. Da, uite, o să arăt asta. Uite, am făcut ceva, dar ăsta desigur că trebuia să vină invers aici. Bine, și eu am făcut ceva. Acolo n-am prea avea ce să greșești. Ar fi fost să scrie aici doar pe o parte și să fie clar că anvelopa trebuie să fie cu fața aia și am pus-o invers. Bine, observ că nu prea am vorbit de Mercedes. Eu mă uit echilibrat la Formula 1. Adică m-am bucurat și când câștiga Mercedes și mă bucuram și când câștiga Ferrari, la care țin cel mai mult, normal. Mă bucuram și când câștiga McLaren, care îmi sunt simpatici. Dar pentru binele nostru ca fani, pentru wow ăsta al Formulei 1, e bine că Mercedes scârție acum. Pentru wow, da. Adică mă bucur un pic că scârție, are de unde să revină. Poate să revină, dar mă bucur că e așa, pentru că, uite, s-a amestecat un pic situația și vedem și noi fețe noi, lucruri noi, tensiunea asta care există deja la Mercedes acum, e clar, nu? Și Hamilton, când a ajuns acasă, știe și el că el era pe 13-14 și Russell pe 4-5. Ne place mai mult de Toto sau de Horner? Mie de Horner. De ce? Că e mai Caterinca sau că e însura cu Jerry? Sau care treaba? N-am înțeles.
Dacă Jay ar putea să aibă și asta o chestie până la urmă. Nu știu, mi se pare haios așa. Amândoi sunt... E mai pe glume decât Toto. E mai pe glume puțin și... Toto e foarte încrâncenat. Toto și când face glume râde la câteva secunde după ce le face. Uneori nu-i râde decât gura. Da. Nu? Adevărat. E super tare în ceea ce face. Asta zic, adică n-ai ce să comentezi. Cu care aș vrea să ies la un șpriț? Bine. Cu Horner aș vrea să ies la un șpriț. Da. Adevărat. Dar nu poți să-ți imaginezi o față mai potrivită pentru Mercedes ca team manager decât Toto. Adică e parcă a fost făcut pe imprimantă 3D pentru echipa Mercedes, nu-i așa? Când te gândești la echipa Mercedes, zici cine ar trebui să fie CEO? Pac, îl desenezi știi? Îl desenezi, dacă ți-l face un sketch artist, ți-l făcea pe Toto direct. Adică și la conformația capului, și la atitudine, și la body language, și la freză, și la tot. Și la cum vorbește, el e, nu? El e, da. Rezultate extraordinare oricum. Rezultate absolut extraordinare. Nemai întâlnite în Formula 1. Nu poți să. Deci ce au realizat, nu comentezi. Ce au realizat, jos pălăria. Dar, revenind la McLaren, omul cheie pentru McLaren a fost, pentru momentul ăsta în care e McLaren acum, Zac Brown, care a venit la McLaren într-un moment de vrie, în care Ron Dennis nu mai era pe înțelegere cu acționariatul, multe probleme interne, personalul nu mai era focusat pe Formula 1. A venit Zac, care a venit cu un stil direct, Da. a calmat lucrurile, a schimbat echipa pe aici pe acolo, nu se bagă, să-l auzi cum spune că Andrea Seidel face foarte bine ce face și dacă aș interveni n-aș face decât să stric. Asta este ceva minunat. Îmi place foarte mult să stau în pit lane, Da. observ și pe termen mediu Da. pot să intervin într-o direcție. În niciun caz nu intervine la managementul punctual al cursei, al deciziilor de lucru. Și asta e mare lucru. El a venit acolo să fie manager. El e CEO, era specialist în bani, ca să zic așa, și primele lui afaceri în Formula 1 au fost făcute cu McLaren. Da. Până anii când era McLaren Mercedes. Da, mi-e clar că nu am făcut nimic cu Lego tehnic în excursia asta. Va trebui să fac eu asta singur. Sau să facem după ce dăm stop la camere. Dar trebuie să te mai întreb ceva. Modificările astea de regulament pentru mașinile noi, 2022. Că sunt mai frumoase mașinile, nu te întreb, că tu ești designer oricum, știi că sunt mai frumoase mașinile. Le văd și eu. Nu? Sunt mai frumoase decât alea de anul trecut. Sunt reușite. Cea mai reușită estetic mi se pare Ferrari. Da, că e mai wide aici, nu? E mai sexy. Într-un fel, da. Da, Mi se pare foarte bine așezată și când am văzut-o prima oară am zis, băi, asta e o mașină care arată foarte bine, ar fi păcat să nu fie și performantă, da, și s-a dovedit că a și mers, adică. Da. M-am bucurat pentru ei. Deci Mercedes am vorbit, McLaren am vorbit, Ferrari am vorbit, Alpine am vorbit, Haas. Haas n-a pornit rău. Da, astea sunt toate echipele care merg bine anul ăsta sunt echipele powered by Ferrari? Nu. La început așa părea. După care... Păi uite cine a fost pe podium, nu? Lando a fost pe podium, e powered by Mercedes. Da, okay. Pe locul 4 a fost Russell, Mercedes, nu? Da. Verstappen e powered by Honda. Deci e un mix acum. Mie mi se pare destul de bine echilibrat, adică e bine pentru noi. E bine pentru noi. Da. Bottas. Bottas mi-e simpatic și văd că face treabă la Alfa Romeo. Lui trebuia să plece de la Mercedes, adică era... Trebuia, nu putea să mai nu i-a ieșit acolo, asta e. Probabil o să fie greu să ajungă pentru Bottas campion vreodată, dar... De la Alfa Romeo mă îndoiesc totuși. Da. Poate să închidă frumos. Poate să închidă frumos. Deocamdată adică a mers bine. Îmi place de Chinaman. Da, nu știu ce să zic. Chiar nu știu. Știi de ce? 1. Mi se pare că a mers bine și în calificări și a făcut față presiunii. Nu s-a emoționat mai mult decât trebuia. Mi se pare că e foarte sigur pe el și în interviuri și mi se pare că vorbește engleză foarte, foarte bine. Deci cred că, practic, pentru mine are niște bile albe din start acolo, you know? Da, n-aș putea să comentez mai nimic, deci n-am reușit să-l urmăresc, nici nu am citit vreun interviu sau ascultat vreun interviu cu el, deci nu... Bine, dar ce facem cu Gasly? Că mie îmi place de el. Gasly are potențial un pic dacă
Gândește-te așa, într-o teorie simpatică. Dacă Hamilton se plictisește și zice nu prea merge acum, nu m-am adaptat la mașină, mă duc și eu să fac niște petreceri și poate mai revin ca Alonso. Așa. Gasly ar fi un pas interesant pentru Mercedes. Ar fi și un jab-jab pentru Horner. Pentru Horner, da, înțeleg. Dar Albon? Merge bine. Mie mi-a plăcut de Albon întotdeauna, dar defectul lui era că parcă era băiat prea bun. Asta e, nu? Da, și... Foarte emoționat, cumva, cu multă istorie în spate, cu familie, cu probleme, cu astea, nu-i așa? Da, și a avut ghinionul că l-a ciocănit Hamilton în 2 ocazii când ar fi putut să ajungă pe podium, poate chiar să câștige una din ele. Și asta l-a încurcat extraordinar de mult. Deci dacă vrei frână mai mare de atât, asta i-a pus-o. Când a greșit Hamilton de 2 ori cu el și l-a scos afară. Dar mă bucur că a revenit și uite că a reușit o chestie, un punct extraordinar cu Williams într-o situație în care nimeni nu s-a așteptat să ia punctul acela. Deci poate că are viitor. Nu-mi place de el așa. E bine să mai fii și de ăștia, nu doar da, nu, am înțeles. Îndrăjiți așa, știi, toți sunt îndrăjiți. Trebuie să fie și de ăștia mai relaxat, da. Așa e, da. Păi cred că aici suntem, nu? Ne-a mai scăpat cineva? Oricum, dacă ne-a scăpat cineva, înseamnă că nu sunt atât de importanți. Că noi n-avem cum să greșim. Stai clar. Asta zic. Ne-am liniștit și cu monopostul McLaren Lego tehnic. Ăsta e ne-am liniștit? Adică gata? Da, ne-am liniștit, gata. Ăsta este un proiect pe care trebuie să-l faci în liniște, nu stând de vorbă despre Formula 1 în mod pasional și nu gândindu-te la burgerii care tocmai au fost livrați și sunt în bucătărie. Mulțumesc! Dacă am noroc, zilele următoare, să am timp să fac... Să facem! Exact! Hai să facem! Păi nu, că dacă ne întâlnim să facem... Vrei să facem? Gata, mă, dați stop la camere. Hai să dăm stop la camere ca să ne apucăm să facem asta.